Bună seara! Bună seara! Bine v-am găsit! Bine ai venit pe lume, Adam Manuel! Păi, suratelor, dar ce copilaș? Oare nu e îngeraș? Oare n-are aripioare și praf de stele pe picioare? Este exact cum mi-am imaginat. Este un copil minunat. E un bebe drăgălaș tare și cred că îi place la plimbare. Dacă în brațe tu-l ții, prietenul lui o să fii. Are o față frumoasă. Așa vai, este. Suratelor, mai că l-aș lua acasă. Tu nu știi să calci o rochiță și un pantalonaș? Și vrei să-l iei acasă, pe copilaș? Dar gata, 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 fetelor, nu vă mai stăți și o întâlniți. Ați venit ca să ursiți. Suratelor, bune ursitoare, eu zic să-i facem o urare, cum rar a fost dat sub soare. Atunci ce mai așteptăm? Haideți să începem, să nu mai amânăm. Acum că ai venit pe lume, îți ursim numai de bine. Știți, noi suntem vestitele ursitoare, ce venim din altă zare. Ursim pentru fiecare, haideți vă apropiați și ursita ne ascultați. Cu voie bună noi venim, de bine în viață să ursim. Am venit la un copil frumos, să crească armonios. A venit dorit și tare iubit, a fost de părinți visat și de bunici mult așteptat. E prințișorul tăticu, favoritul bunicu. E mândrețea lui mămica, răsfățatul lui bunica. Eu sunt sora cea mare, a vieții mare protectoare. Eu sunt sora mijlocie, destinul micuțului vă spun cum o să fie. Iar eu sunt sora cea mică, bineînțeles, și durata vieții ursesc. Suntem zâne ursitoare, ce umblăm prin lumea mare. Copiilor să le ursim, lucruri bune să împinim. Și cum asta ne menirea, la ceas de seară să venim. Trei surioare ursitoare, pe copil noi să-l ursim. Viața ta pornește acum, ești la început de drum. Cum va fi destinul tău știe numai Dumnezeu. Dumnezeu împreună cu părinții tăi, Cati și Leonard, ți-au dat viață. Nașii tăi, Manuela și George, îți vor fi alături și te vor sprijini mereu. Și la bine și la greu. Ei împreună cu bunicii tăi, Ioana, Mihaela, Cornel și Sorinel, ne-au chemat la petrecerea botezului tău, ca să-ți ursim numai de bine. Bagheta mea e cea mai vestită, eu zicând și cum se naște. Ba mea că e măiestrită, eu zicând și cum iubește. A mea e cea mai iscusită, eu zicând și cum trăiește. Atunci hai să ursim! Azi e zi de sărbătoare, căci Domnul a făcut o minune mare. Rar ți este dat să vezi o familie atât de fericită și dintr-o dată împlinită. Cei aleși se pot mândri că au cel mai frumos dintre copii, pe micuțul nostru, Adam. Iar dumneavoastră, dragi invitați, ați venit cu gânduri bune și cu daruri de înalt preț să-l cinstiți pe prunculeț. Eu sunt Zina iubirii, dăruiesc splendoarea, frumusețea și iubirea. Așadar, dragul meu, îți ursesc să ai șarm, să fii bun, generos și loial. Dragul meu, să iubești, să fii iubit, căci asta te va face cu adevărat fericit. Frumusețea ta să fie cea mai mare bogăție. Iubirea adevărată în viață o vei întâlni, sub ochii de prințesă pe care mult o vei iubi și alături de care te vei împlini. Eu, Zâna norocului, îți ursez să ai parte de faimă, succes, sănătate și bani. Noroc mult să ai în viață și tu, din greșeli, învață. Și să ai o casă mare, cu piscină, cu parcare. Ce frumos, surioară! Și am să-i mai ursesc să fie. Ce să fie, ce să fie? Știu, stăpân peste o împărăție. Sau cum se zice acum, dragi surate? Companie! Așa, companie!
dar una care să facă de toate și aici și în străinătate. Banii să nu te ocărească, averea mereu să sporească. Da, micuțul nostru Adam o să fie foarte, dar foarte bogat. Ba, eu zic să fie exact așa cum este el. Cum să-l oară? Minunat! Eu, zâna înțelepciunii, îi ursesc micuțului nostru să fie deștept, ambițios, să fie elegant, stilat și corect. Încredere să ai mereu în tine și în destinul tău, să gândești foarte înțelept, tot ce faci să fie drept, să fii sincer și curat și cu sufletul bogat. Banii contează, surioară dragă. Ba, nu-i adevărat, surioară dragă, ci să te porți cu lumea toată, cu bun simț, cu judecată, să te placă ori și cine te-o vedea în astă lume, să fii bun și sănătos, să crești mare și frumos. De părinți tu să asculți și la greu tu să nu-i uiți. Ei, dar ca tata să fie isteț, ba, eu zic mai bine ca nașul petrecăreț și ca bunicii înțelept. Să știi să spui mulțumesc, să nu-ți fie teamă să spui te iubesc. Iartă-mă de spui mereu, nimic n-o să-ți se pară greu. Dragi invitați, în această seară zânele ursitoare de la Genis au un mesaj foarte important pentru micuțul nostru. Un mesaj care sună așa: tu să nu uiți niciodată. Învață de la apă să ai statornic drum. Învață de la flăcări că toate sunt numai scrum. Învață de la umbră să taci și să veghezi. Învață de la stâncă tu neclintit să crezi. Învață de la soare cum trebuie să apui. Învață de la piatră cât trebuie să spui. Învață de la vântul ce adie pe poteci. Cât trebuie prin lume de liniștit să treci. Învață de la toate că toate sunt surori. Când treci frumos prin viață, poți și frumos să mori. Învață de la vreme că nimeni nu-i uitat. Învață de la mine să fii mereu curat. Învață de la vulturi când umerii ți-s grei și du-te la furnică să vezi povara ei. Învață de la greieri când singur ești să cânti. Învață de la lună să nu te înspăimânti. Învață de la păsări să fii mereu în zbor. Învață de la toate că totu-i trecător. Ia seama prin lumea în care treci să înveți din tot ce piere cum să trăiești în veci. Uiuț micu ce drăguț, scumpete mică și dragul. Noi astăzi s-a mulțit numai de bine. Of, dar în lumea asta sunt și rele. Tu să nu te temi de ele. Îngerii să te iubească, stelele să te păzească, răul să înlocolești, doar noroc să întâlnești. Vai, verdeșoară, zice lumea că e bună, dar cum are să mai fiu bună? Că-s iubită la o lună. Aici era suratelor, în mare grabă voia să plec, dar eu pașii tot mi ia vorba. Doamne, numai la prostii visați, dacă doar prin stele vă cazați. Iar ați îndrăznit să veniți să ursiți fără mine, nu-i așa? Dar ați uitat, boioare, cum că și eu sunt ursitoare. Vrăjitoare. Ba chiar puterea cea mai mare. În visele tale. Sau am venit eu oare la o altă sărbătoare? Așa se pare. Vrei și dumneavoastră, cum să nu mă enervez? Voi zâne sclipicioase să plecați, pentru că nici nu știți să urați. Ei, surioară dragă, dar ce te-am făcut? Uite, suntem și noi aici la o petrecere. Uite, doamna, domnul, ce frumos sunt îmbrăcați acești dragi. Lasă, păi, dragă, că voi știu eu pe voi. Ce știi tu, dragă? Vedeți? Știi ce vedem? Eu sunt rău, păi, tu ești treaba. Suratele mele au venit la bote și mie nici nu mi-au dat de veste. Ei, el, dar spune și dumneata. Sunt eu, sunt rău. Cea mai rău. Cea mai rău, cea mai rău. Chiar așa, ce-i drept, m-am cam certat la greu cu câte un invitat mai rău. Dumneavoastră, sunteți rău. Lasă, dragă, invitatul în pace. Lasă, dragă, că trebuie și puțină răutate. Surioară, dragă, dar se vede că e mătrit aici. Ce-am făcut, dragă? Nu este nici putin, dragă, aici este o petrecere. Ce credeai, dragă, dragă? Petrecere. Nu mai sunt eu bună? Hai, dragă, să verificăm. Ei, dar spune și dumneata, nu mai sunt eu bună? Așa, nu mă te uita. Ursi, dragă, dar la ce te-ai gândit? Ursi, s-a gândit și domnul. La ursi, sigur, la ursi. Da, dar eu aici am venit cu un scop. Eu vreau copilul să-l găsesc. Unde este copilul? Ce copil vrei, surată, dragă? Aici nu e niciun copil, așa că poți pleca liniștită. Ca de obicei, voi trei încercați să mă duceți de nas. Dar ce credeți? Cum că nimeni o să scăpa așa? Așa, niciodată. Of, în marginea lumii lăsată. Iar se plânge. Marginea de cânduitare.
nu am fost invitată. Dar dacă ești rea, ne privesc mă lume. Bună? Păi da, dragă, lume e bună. Eu nu am fost invitată. Da, da, tu. Cine le-a chemat pe suratele mele și pe mine nu? Am venit singure, dragă. Nu le-ai chemat, nu ai fost. Hai! Hai, dragă, față să te vadă toată lumea. Hai, vină cu mine. Hai, aplauze pentru viteazul nostru. Da, aplauze pentru viteaz. Te urșesc, dragă, hai, vină cu mine. Ei, și pentru că ai fost, dragă, tu atât de viteaz. Și pe suratele mele le-ai chemat. Și pe mine, nu? Da. Am să te transform, dragă, în ce? Bă, dar știi? În esență, toate femeile sunt niște îngerași. Așa, dar noi. Dar dacă ne dai aripile, dragă, vor zbura pe mătură. Așa ca tine. Și ca să vezi, dragă, că și eu sunt un înger. Prăjitoare. Dacă pe mătură zbor mai repede, am să-ți dau chiar să alegi dintre broscoi, Lilian sau Păiaș. Broscoi, broscoi, alegi broscoi, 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 broscoi. Nu, broscoi, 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 broscoi. Dar tu ce ești? Eu nu sunt o broscoare, hai zi. Broscoi? Broscoi, da. E de bine, da? Sigur, sigur, e de bine, broscoi. Mi-a plătit cu încrederea ta? Da. Broscoi să fii. Așa. De ce te-ai dragă după ele? Nu te transform, dragă, broscoi! Dar de ce, că dragă? Te sărută una din ele și devii un prinț! Și ce are, dragă? Și n-am rezolvat, dragă, nimic! Pentru că eu sunt o zână rea! Cea mai rea! Și nici eu, star de cinema, dragă, gen Batman sau Spider-Man, nu am să te fac! Așa? Așa că revin la răutățile mele și am să te transform într-un ce? Șoricel! Vai, surioară, laie norocit! Chit, chit, dragă, toată viața ta! Mulțumesc, poți merge la locul tău, așa, chit, chit, cum te-am învățat! Dragă, dar eu aici am venit cu un scoces copil! Eu dragă. Vreau copilul să-l găsesc, unde este copilul? Nu avem, dragă, niciun copil, deci este degeaba! Ca să-l găsești, pentru că nu este! Oameni minunați ca acești dragi invitați, da, da, dăruiește înțelepciune, dragoste, noroc, uită de răutate, dăruiește bunătate. Bine, dragă, am să plec, căci sună bună ca voi, tot n-am să mă așa fac, să dar faci. Ca să nu zic că am venit degeaba, ba, degeaba ai venit, merge treaba, merge bine. Păi, și dragă, am să iau pe cineva cu mine, că doar n-am să plec singură, dar mai vrea venit singură să pleci. Vrea cineva să meargă cu mine? Nu vrea nimeni. Păi, nu vrea nimeni să zboară.
Lasă că le iau pe domnul în vișniu, că se asortează cu surata de-a mea și nu prea-mi place aici cum stă el. Hai, vină, dragă, în pace. Da, nu te iau, dragă, chiar așa ușor. Te iau cu o condiție. Ce condiție? Dacă știi să-mi spui ce este o alibidudă, știi, dragă? Poți să știe prostii, nu știi? Lasă, dragă, că nimeni nu s-a născut învățat. Îți spun eu, te repeți și apoi mergem bine? Da. O alibidudă este un fel de alibidodendron care se bilibostrocizează cu ucega complexul și care împreună cu cocopericiul formează un bilibostroceloriaș. Ai înțeles? L-ai înălmurit. Hai, repet, încearcă puțin așa. Nu. Lasă, dragă, că-ți mai repet eu pe drum. Dacă nimeni altcineva nu mă mai vrea, eu am plecat și pe domnul l-am luat. La revedere, surioarelor! La revedere! Ce bine că a plecat! Astfel, micuțul nostru este salvat! Când vei crește mare, să ai zâmbet de copil și ochi ca cerul de senin, să înțelegi minunile ce încântă lumile! Dragul nostru, toate darurile ce din cer ți le-am adus să devină realitate! Domnul, să te ajute în toate! Am venit să-ți ursim o viață lungă, îți dorim! Ani frumoși cu bucurii, cu noroc și bogății! Asta ți-am urat ție. Să fii iubit, să fii iubit. Și de rele ferit, și de rele ferit. Să fii sănătos, să fii sănătos. Și foarte frumos, și foarte frumos. Asta ți-am urat ție, prunc curat. Mamă, să-l crești sănătoasă, să-ți fie brațele pline, casa de noroc și bine. Mamă bună și frumoasă, e minunea vieții tale. Să-l iubești, să-l ocrotești, de toate relele să-l ferești. Ușor tare n-o să-ți fie, dar fiecare greutate va fi dublată de o bucurie. Când o să-i vezi ochișorii și fața, o să ți se lumineze dimineața. Iar când o să-ți spună mamă, o să știi că de bună seamă a meritat fiecare noapte nedormită, fiindcă o să te iubească așa cum niciodată nu ai fost iubită. Atunci când o să spună micuțul tată, o să-ți crească inima toată. Nimic din ce în jurul tău nu va mai conta, căci cea mai importantă ființă din lume va fi micuțul tău. Ei, tăticule, să spun secret, familia ta e mai numeroasă acum. Mai ai încă o farfurie la masă și un suflet care să spună: ești cel mai bun tată din lume! Aplauze pentru părinți! Nașă, ești bună, ești blândă, ești frumoasă, ești generoasă. Să-l îndrumi, să-l iubești, să nu uiți să-l ocrotești și cu zâmbetul tău să-l înveselești. Ei, nașă bună și frumoasă, astăzi ai făcut o faptă tare generoasă. Ai ținut în brațe suflet blând, suflet curat, mare grijă tu ți-ai luat. E ca și copilul tău în fața lui Dumnezeu. Să-i fii model în viață, tu să-i dai bună povață. Nașule Maria ta! Astăzi ești tare folos, ai făcut o faptă mare și cu folos. Să-l înveți să fie un om integru și devotat, cinstit și echilibrat. Nașul nostru e nănaș de nănaș, e de aici, de la oraș. E și tânăr, și frumos, și bănos, și omenos. Nașule, să ne trăiești și alți prun să mai nășești. Aplauze pentru naș! Dragul nostru, pe bunici tu să iubești, cor să-ți pună la povești. Ei te alintă cel mai mult, chiar și după ce ai crescut. Iar când mare o să crești, tu pe ei să-i îngrijești. Dragi bunici, să-l răsfățați și tradițiile să-l învățați. Aplauze pentru bunici! Dragi surioare, ce credeți oare că va fi micuțul nostru când va crește mare? Profesor va fi, că salariile se vor mări. Sau mai bine, doctor va deveni, căci vom avea doar sistem de sănătate privat și nu vom mai depinde de stat. Fotbalist să fie mare. Sigur, sigur. Acum e la modă și nu e o meserie ca oricare. Așa este. Fetele când vor vedea, toate leșina. Zura de lor, eu insist, să devină un artist. Păi așa e scris în stele, actor de telenovele. Indiferent de meserie, fericit și bănos o să fie. Sunt atâtea meserii îndrăgite de copii. Nici o slujbă nu era. Să muncim, am învățat.
dar din toate parcă-mi vrea meseria de... de... deputat. Da, da, să aibă o slujbă ușoară, cu satisfacție financiară, să te păzească îngerii mereu, să fie lângă tine când ți-e greu, iar Dumnezeu să-ți ocrotească viața și să te ajute să nu-ți pierzi speranța. Dragul nostru, nu-ți fie teamă, noi astăzi vom pleca, dar părinții te vor apăra, nașii te vor ajuta. Invitații de aici au venit cu bucurie și vor bine să-ți fie. Astăzi îngerii au zâmbit, frumoasă zi a străit. Vă lăsăm cu bucurie, viața bună să vă fie, amurat de sănătate, de belșug, de bunătate. Dragul nostru, tu să fii cel mai mândru între copii. Părinții să trăiască și alți frați să-ți dăruiască. Și sperăm că într-o zi la altul ne-am întâlnit, nu-i așa? Da, da. Cine știe, poate unul e deja pe drum. Să-o fi fată sau băiat, asta rămâne de aflat. Da, da, și poate tot noi vom reveni și a doua oară. Sigur? La un frățior sau cine știe, poate la o surioară. Pe noi de nevestie, ma, o să vă meargă totul ca pe roate, pentru că noi suntem zeițele fermecate. Iar dumneavoastră, dragi invitați, în această seară, ne bucurăm că ne-ați primit. Altădată să venim sănătoși, să vă găsim, să mai facem încă o petrecere mare, mare, căci suntem bune ursitoare. Bine ai venit pe lume, micuțului să-i urați, rămâne dar cu bine de el să vă bucurați. Și cu toții să trăiți ani frumoși și fericiți, și ursita noastră să se împlinească. Aplauze pentru micuțul nostru, Adam Manuel, să vă trăiască și să vă bucurați de el. Vă invităm la poze!